Născut la 18 februarie 1955 în București, Constantin Cotimanis, Bebe pentru prieteni, este actorul cu o fizionomie ușor de reținut, un joc scenic remarcabil, ceea ce te face să-l îndrăgești pe artist, în ciuda unor aparențe care îl pot cataloga drept dur. Dreptate, copilul. Ai sări pe ei ca o bâșniță. Rămâneți aici. Masa. Unde-i masa? De ce nu se pune masa? N-ai gătit? Ba da, ba da. N-ai gătit? Spune! Grig, te rog, vreau să vorbim ceva. Vino. Nu vorbim nimic. Uite-te la privirea lui Fitu. Uite-te la privirea ăsteia. Tu nu vezi că se iubesc unde tu-s la măsii să se ducă? Că nu omor pe nimeni! Se iubesc și atâta tot! Gura, în casa asta eu hotărăsc. Pentru actorul bucureștean, rolurile din Castelul sau În șirte mărgărite rămân memorabile, iar odată cu prestația din Procesul Kafka, Cotimanis este răsplătit cu marele premiu al orașului Viena, în timp ce pe plan național este declarat actorul anului în cadrul galei Gazi de Mirel Show 2013. Mulțumesc pentru premiu, îl merit prin prietenia care i-o datorez lui Gazi și... Peste un timp va veni un prieten de-al meu care va cânta ceva, care cunoștință pentru premiul ăsta. Mulțumesc mult, Gazi! Sărut mult! Capabil de un adevărat regal actoricesc pe scena Teatrului Notara, cu Soțul păcălit sau nu se știe cum, Bebe Cotimanis poate fi admirat și în filmele regizorilor Costa Gavras, alegându-l să joace în Amen în 2002, după ce cariera internațională a actorului începea în 2000 cu rolul său din Epicentru.